Bună ziua frumoși mei Capricorn! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna septembrie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu iubirea, ca întotdeauna. În descriere vă las minutul exact și voi mergeți unde vă interesează, ce arie a vieții vă interesează. Și începem cu iubirea pentru cei care au deja o relație, cei care sunt într-un cuplu, să vedem care este atmosfera, ce povestioară dezvăluim astăzi pentru sau în legătură cu luna septembrie, da? Hai să vedem. Începem cu 3 mesaje oracol pentru capricornii mei frumoși care au deja o relație. Să vedem cum se aspectează luna septembrie pentru voi. Semnale. Fii atent la semnale. Probă, provocare, wow! Persoană de încredere. Avem următorul mesaj și la capătul cărților, manipulare. Foarte contradictorii îmi vine să spun aceste mesaje. Este o lună de provocări pe plan emoțional pentru cei care au o relație deja. Acum, ori tu trebuie să dai dovadă de încredere, pentru că aici avem diavolul, manipulare. Ori se întâmplă ceva toxic între voi, ori atmosfera în ultima perioadă nu a fost una sănătoasă și aici vorbim despre ești provocat să oferi acea încredere sau să dai semnale că ești o persoană serioasă sau, de ce nu, ești provocat să te uiți la semnale, să vezi dacă persoana de lângă tine este o persoană de încredere și nu cumva ea vine cu manipulări și cu alte șmecherii, să zicem așa. Hai să vedem ce ne spune tarotul și cum putem să le conectăm aceste mesaje cu cărțile de tarot. Pentru capricornii care au o relație. Să vedem ce spun cărțile de tarot, dragii mei. Foarte interesant. Luna septembrie a ieșit foarte complicată pentru toate zodiile. Cel puțin pe canalul meu. 4 de cupe. 7 de cupe. Hei. Și rege de spade. Da, aici avem această provocare de a ieși din butoiul cu melancolie. Unii dintre voi nu sunteți realiști. Nu sunteți realiști în ceea ce privește relația voastră sau în ceea ce îl privește pe partenerul de viață. Ori voi sunteți în defensivă aici și nu sunteți realiști în același timp. Ori vă alimentați gândurile și ajungeți să fiți în defensivă din cauza că voi vă alimentați din dezamăgiri. E ca și cum atenția voastră este pusă doar pe dezamăgirile din această relație. Dacă ai avut o perioadă în care nu te-ai simțit iubit, dacă s-au întâmplat anumite lucruri care au complicat relația voastră aici cu energia diavolului, atenția ta este îndreptată doar către acolo. Analizează un pic cu ce te alimentezi, pentru că e ca și cum impresia pe care tu ți-o faci nu face altceva decât să te mențină pe poziție de defensă. Analizează-te tu cu ce te alimentezi. Aici este, îmi vine să spun, cheia acestei etalări. Diavolul, uite că a vrut să iasă și el. Forța. Regina de spade, wow, dragii mei, aici e vorba despre, mie vine să spun că e vorba despre foarte mult ego. Ai o problemă de ego, îl ai foarte inflamat. Da, îmi pare rău să spun asta, îmi pare rău să văd asta la voi. Știți că eu vă iubesc foarte tare, dar
Aici avem două persoane foarte compatibile. Sunteți foarte potriviți unul pentru celălalt, sunteți la fel, să zicem, într-un fel sau altul, pe anumite frecvențe, sunteți foarte la fel. Dar cred că fiecare vrea să aibă dreptatea lui, fiecare vrea să-l domine pe celălalt. Sunteți două pietre tare aici. Sunteți persoane foarte inteligente. Puteți să fiți persoane care au o relație foarte coerentă și foarte corectă și foarte frumoasă, îmi vine să spun, în limita acestor două personaje, pentru că ei nu sunt sentimentali niciunul dintre ei. Aici vorbim despre persoane foarte pragmatice, da? Dar amândoi sunteți la fel aici, nu e vorba că unul iubește mai mult sau unul mai puțin. Vedeți fiecare realitatea voastră sau vă vedeți fiecare pe voi înșivă într-un mod foarte corect, adică vă evaluați într-un mod corect, da? Știți probabil ce meritați fiecare dintre voi în această relație. Relația voastră este bazată pe mai mult pe hai să zicem sinceritate, dar poate fi o sinceritate foarte crudă aici. Crudă, dureroasă. Sunteți duri. Poate unii dintre voi vă reproșați din ego, pentru că fiecare are mândria lui aici, din ego vă reproșați anumite lucruri și băgați degetul în rană prea mult. Ce s-a întâmplat în trecut între voi? Acolo e buba. Nu lăsați nevoia de a domina. Fiecare dintre voi vrea să-l domine pe celălalt sau vrea să domine ceva în această relație. Alimentarea emoțională și mentală pe care o aveți este doar din sentimentul de eu nu merit să mă tratez așa, eu nu merit să mi se întâmple asta, eu nu merit să trăiesc așa ceva în relația asta. Dar dacă reușim să ne dominăm acest impuls de a fi foarte critic cu celălalt, de a-l ataca într-un fel sau altul, de a-l umili, n-aș spune neapărat că e vorba despre violență fizică. Cu forța și cu diavolul unul lângă altul, femeia poate fi foarte rea în această relație, da? Pentru că a ieșit pe partea reginei de spade. Femeia poate fi foarte rea în această relație și nu e cazul să mai fie. Având această combinație în spate, regina de spade, ar trebui să-și dea seama, să fie coerentă cu ea și să-și vadă această putere destructivă de critic sau critica destructivă. Renunță la critica destructivă. Da. Analizează un pic cum folosești cuvintele, pentru că putem să vorbim aici despre maltratare psihologică. Știu că sună urât cuvântul sau fraza, dar femeia e rea aici. Poate fi invers, da? Poate fi bărbatul aici, dar ideea este, indiferent cât de sus și tare se susține pe o parte sau pe cealaltă, fiecare dintre voi vă susțineți punctul de vedere, dacă voi vă analizați fiecare dintre voi cu ce vă alimentați, conștienți fiind că sunteți foarte asemănători, puteți să aveți aici speranțe, îmi vine să spun, da? Dar e o provocare. E provocare să ne vedem fiecare dintre noi ce semnale aruncăm către celălalt. Cât de multă încredere îi oferim celuilalt ca să primim încredere la rândul nostru. Pentru că aici e vorba foarte mult de respect. Dacă între voi ar trebui să existe foarte mult respect, dar unul dintre voi este așa mai maltratator verbal, aici nu există respect pentru că se vrea control. Voi știți cine este acesta dintre voi care are această atitudine dominantă, agresivă verbal, care vrea să-l domine pe celălalt și să îl controleze. Poate fi vorba despre gelozie, despre tot felul de lucruri de genul ăsta, da? Mare atenție. 4 de bâte
Rege de cupe și 3 de spade. Pentru unii dintre voi avem implicarea iluzorie, atenție, a unei alte persoane. Unii dintre voi poate aici se susține sus și tare că nu are încredere în celălalt pentru că, vezi, Doamne, că aici a existat înșelăciune, că a existat o aventură. Mare atenție la acest aspect. Indiferent cât de multe filme își face în cap cel care are această problemă, da? Și oricât de mult îl acuzi pe celălalt și încerci să-l controlezi, cu atât mai mult relația se distruge. Nu se reconstruiește iubirea între voi, se distruge, da? Deci aici vreau să rămână foarte clar că aspectul este ăsta. Dacă reușim să aruncăm armele, acuzațiile, nevoia de a-l domina, de a-l controla, de a-l gelozi pe celălalt, această relație ar putea să se reconstruiască în momentul în care ne deschidem din punct de vedere emoțional și ne spunem durerea. Uite, m-a durut foarte tare când în imaginația mea eu am văzut ceva, poate că am observat, da? Hai să o dăm așa, ca să înțelegeți ce vreau să spun. Unul dintre voi doi a observat cândva că celălalt este tentat sau este mai, hai să zicem așa, atras și e mai vesel în societate decât acasă și s-a părut că, vezi, Doamne, că, nu știu, uite, s-a îndrăgostit de altcineva sau că are o relație cu altcineva. Aici, imaginația joacă foarte multe feste. De-aia spun că atenție la cu ce vă alimentați, pentru că e toxic, nu este nimic sănătos. Și cealaltă persoană hai să zicem așa, în defensiva ei, ce face este că se pune din ce în ce mai rigidă și încearcă din ce în ce mai mult să se apere. Nu, hai să zicem că răutatea reginei de spade nu-i rămâne altceva de făcut decât să fie agresivă și să zică, da, dacă ar fi fost să am ceva cu persoana respectivă cu care tu mă acuzi că am ceva, recunoșteam, pentru că aici există sinceritate. Dar nu e așa și atunci se pune agresivă și persoana asta și încearcă să se apere cu toate forțele, da, pe care le are, cu toată puterea. E o lună de probă, îmi vine să spun, proba poate fi trecută, da, avem un as de băte. Proba poate fi trecută atâta timp cât, ia uite, atâta timp cât nu ne mai învârtim, dragii mei, la fel în același cerc. Wow, e foarte coerent aici. Avem șanse să o luăm de la capăt, să ne mai dăm o oportunitate dacă deschidem ochii și nu ne mai lăsăm duși în eroare de păcăleala noastră, da? Dacă ne trezim odată pentru totdeauna și am încercat aici, poate că unii dintre voi v-ați separat o perioadă, dar ați rămas în același haos aici, da? Nu, aici există irresponsabilitate. Nimeni. Unii dintre voi nu v-ați asumat, voi sau celălalt nu și-a asumat răspunderea pentru dezastrul care l-a produs în această relație. Dacă e vorba doar despre faptul că s-a insistat nu știu câți ani la rând, Doamne, iartă-mă, că vezi, Doamne, că m-ai înșelat, că ai avut pe nu știu cine. Și asta a dus la un dezastru aici, da? Dacă a dus la un dezastru aici și se continuă încă cu aceeași acuzație că mi s-a părut mie, că uite, că nu că mi s-a părut, că eu am văzut eu cum vorbești cu nu știu cine. Sentimentele astea de gelozie sunt foarte, foarte toxice. Ce semnale? În afară de imaginația ta bogată sau a celui care este gelos, în afară de această imaginație bogată, ce alte semnale mai ai de la partenerul de viață cum că te înșală?
Aici avem mesajul de persoană de încredere. Provocarea, proba acestei relații în această lună este să cauți semnalele care să-ți arate că persoana de lângă tine este de încredere, nu este o persoană mincinoasă. Că ea acum e în defensivă și se apără de tine, de acuzațiile tale false, aici cu diavolul, de, nu știu, habar n-am. Da? Și a dracului în momentul de față, asta deja tu trebuie să te asumi, pentru că dezastrul l-ai provocat prin această gelozie. Dacă ai fost tu, dacă nu, celălalt trebuie să-și asume consecințele, da? Deci este o perioadă de urmărește semnalele reale, nu astea iluzorii din mintea ta, da? Atenție mare, dragii mei, apropierea și reconstrucția unei relații nu se poate așa, nu ne putem apropia din nou, nu ne putem reconstrui relația dacă atitudinea noastră nu este una blândă, înțelegătoare, iertătoare, dar nu iertătoare că te iert că m-am înșelat eu că am crezut că tu m-ai înșelat. Nu e despre asta. Iertătoare în sensul în care băi, îmi dau seama că am dat cu bâta în baltă. Mi-am distrus căsnicia sau mi-am distrus relația pentru că m-a luat pe mine nebunia aici cu diavolul, da, te duci pe cărări. Nebunia, obsesia, m-am obsedat, da, în mintea mea cu filmele care mi le-am făcut în cap că omul ăsta de lângă mine m-a înșelat cu Xulescu, Xuleasca, da? Și am distrus, m-am făcut foarte mult rău aici. M-am distrus și eu, am distrus-o și pe cealaltă persoană, mi-am distrus relația. Aici vorba despre recunosc, mă căiesc într-un fel sau altul, că m-a luat valul, că m-am obsedat, îmi cer iertare, vreau să reconstruiesc deschizându-mă din punct de vedere emoțional, spunându-mi durerea, da, m-a durut de nu mai pot, nu știu cum să fac. Aici e vorba despre hai la terapie, de ce nu? Regele de cupe poate fi un terapeut. Hai la terapie că vreau să ne împăcăm, vreau să reconstruim relația. Cam asta e ideea aici, dragii mei. Aveți toate șansele să începeți din nou relația, dacă, bineînțeles, aici vă dați seama că atitudinea nu a fost una bună și mai ales că amândoi sunteți persoane puternice, amândoi sunteți persoane pragmatice, avem sinceritate, avem inteligență. De ce să nu tratăm această situație cu inteligență, să ieșim de aici din durere, să nu ne mai batem ca chiorii în cuvinte și să punem să facem treabă dacă și numai dacă se recunoaște că s-a dat cu bâta în baltă. Și se deschide, dacă ai cu cine, cum zic întotdeauna, da, dragii mei. Dacă n-ai cu cine, nu-ți rămâne altceva decât să analizezi cu ce fel de persoană dormi în pat, cum ar veni. Dându-ți seama și distrugând într-un fel sau altul cu energia regelui de spade aceste păcălele, această minciună pe care o trăiești sau încerci tu să te lași să rămâi în această relație stând în mrejele speranței false că într-o zi o să fie bine, pentru că terminăm cu un 3 de spade. Acțiunea este, hai să zicem așa, și pe o parte și pe alta este foarte, și în prima variantă și în această variantă vreau să spun, este foarte importantă. Trebuie să acționez aici. Da? Dacă stau într-o relație toxică, gândindu-mă, făcându-mi eu așa speranțe în mintea mea, că într-o zi o să-și revină sau într-o zi o să meargă relația asta,
Păcăleala este a ta, diavolul ăsta e al tău, tu te minți singur, alimentându-te cu speranță. E momentul să începi să vezi că ce a fost cândva, blândețe, frumusețe, bucurie și așa mai departe, nu mai e nicio șansă să mai revină pentru că n-ai cu cine. Da? Despre asta e vorba aici. Cam asta e ceea ce vedem. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Izolare. Primul mesaj este izolare. Dacă sunteți despărțiți, cum am zis mai devreme, că am simțit aici că unii dintre voi poate că v-ați despărțit, aici poate că nu se poate izola nimeni în această viață dacă nu analizează ce trăiește. Degeaba te duci și te izolezi și stai așa în vârf de munte și asculți păsărelele dacă nu analizezi ce să faci pe mai departe. Da? Deși într-o variantă și în cealaltă. Ai nevoie de timp pentru a analiza foarte bine. Da? Deconectează-te de toate lucrurile mundane, vine să spun, sau nu mundane, nu, asta e așa jumate-jumate în spaniolă și românește, mondene, cred că se zice în românește, da? Și reflectă asupra acestei situații, acestei persoane sau asupra comportamentului tău, dacă tu ești cel gelos și controlator. Las-o așa, spune următorul mesaj. Lasă ca această situație să ajungă până la final. Finalul pentru unii dintre voi poate fi treiul de spade sau poate fi asul de bâte. Depinde de ce faceți cu această reflecție, dragii mei. Este o lună a provocărilor pentru voi. Pentru a-i demonstra celuilalt că ești o persoană de încredere sau pentru a urmări semnalele care ți le dă persoanele de lângă tine ca să vezi dacă este de încredere. Nu pot să spun altceva. Lasă situația să ajungă la final. Dacă n-ai cu cine, lasă situația să ajungă la final. Mergeți frumos la tribunal, spuneți-vă fiecare dintre voi durerea voastră și cam asta e. Da, nu am cum să zic altceva. Depinde de situație. Da. Căsnicie. Deci aici e vorba despre o căsnicie. Unii dintre voi sunteți căsătoriți. Dacă îți faci iluzia că aici tu trăiești cu o persoană toxică, să zicem așa, relația voastră e una nașpa și tu îți faci iluzia că dacă mă mărit sau, mă rog, dacă ne căsătorim o să fie totul bine, mare grijă că o să ți-o iei. Nu se fac lucrurile așa, dragii mei. Nu ne ducem și ne căsătorim cu o persoană care știm că este o persoană geloasă, controlatoare sau foarte rea, din cum am simțit mai devreme aici, cu speranța că dacă o să semnăm la tribunal, la primărie, pardon, o să fim, mamă, ce fericiți o să fim atunci. Dezamăgirea e mare. Așadar, nu faceți această prostie. Puneți mâna și luați-vă timp și gândiți-vă și vedeți semnalele care tot vor veni către voi în această lună. Nu pot să mai zic altceva. Da, dură, foarte dură luna septembrie, Doamne, pentru toate zodiile. Hai să vedem pentru cei singuri. Ce vrea să ne dezvăluie această lună, dragii mei, pentru voi, cei singuri. Când vorbim despre cei singuri, spunem burlaci, separați, divorțați, văduvi, nu are importanță, toți intrați în această categorie, da? Să vedem primele mesaje pentru voi, dragii mei, Capricornii singuri, luna septembrie 2024, amor, iubire sau partea sentimentală, emoțională, să vedem cum se prezintă în această lună. Empatie.
E interesant mesaj. Persoană de încredere și la voi. Uite că a vrut să se repete. Și iubire de sine. La capătul cărților, bucură-te. Pentru Capricornii singuri, îndemnul este să te bucuri pur și simplu, domne, deschide-te și bucură-te de această viață. Nu are importanță ce tip de persoane intră în viața ta. Tu dă-ți voie pur și simplu să te apropii de lume. Pentru că unii dintre voi probabil că aveți o problemă cu apropierea emoțională, mă refer, da? Avem conotația unei persoane de încredere. Nu știu dacă există cineva în viața unora dintre voi, da? Și această deschidere și această bucurie, e ca și cum bucură-te de prezența acestei persoane în viața ta, încearcă, dacă nu poți cu adevărat să te deschizi de tot, încearcă măcar câte puțin să te deschizi către această persoană pentru că este de încredere. Ne uitând, bineînțeles, de iubirea față de tine. Adică tu trebuie să fii întotdeauna conștient că nimic nu se construiește într-un mod pozitiv sau nu, dacă tu nu te iubești, nu te va iubi cealaltă persoană. Asta este foarte clar. Trebuie să învățăm să ne dăm nouă întâi și apoi celorlalți. Pentru că unii dintre voi poate că aici ați dat tot ce ați avut mai bun în sufletul vostru în alte relații, persoanelor care voi credeați că sunt de încredere și până la urmă s-au dovedit a nu fi și e momentul să începi să vezi că tu nu trebuie să dai 100% din tine, ci întâi ție 100% și apoi aici e 50-50. Fiecare vine cu reciprocitate. Aici nu e vorba despre în iubire, nu e vorba despre eu dau tot și dacă îmi dă și mie ceva bine, dacă nu. Nu e vorba despre asta. Voi trebuie să învățați în primul rând că iubirea începe cu tine și apoi cu dăruința către celălalt, da? Sau dăruirea, mai repede zis. Mie vine să spun să te bucuri de procesul de a cunoaște și a te deschide din punct de vedere emoțional dacă există cineva în viața ta în momentul de față. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Pentru Capricornii singuri. Opt de cupe. 8 de bâte și 10 de monede. Pentru unii dintre voi există cineva, aveți conversații aici, nu știu, poate pe rețelele de socializare, poate vi se face cunoștință dacă nu cunoașteți încă pe nimeni, vi se face cunoștință cineva din familie, un văr, nu știu, nu contează, un prieten bun de suflet al tău, îți trimite un mesaj și zice, băi, uite, nu știu, vreau să fac cunoștință cu X, cu X-uleasca, da? Nu refuza. Ieși din zona de confort. Participă. Avem mesaje aici care vin către tine. Dacă nu sunt mesaje de la un văr care zice hai să ne întâlnim nu știu unde și să fac cunoștință cu cineva, poate fi vorba pentru alții dintre voi că sunteți sociabili, vorbiți cu lumea, nu știu, poate sunteți înscriși în acele, cum se zice, nu știu, plataforme de a găsi un partener de viață. Deschiși unii dintre voi, sunteți îndemnați să vă deschideți către aceste variante, dar dacă deja sunteți în conversație cu cineva, aici e ca și cum atenție pentru voi, pentru că e posibil să vorbiți cu cineva care deja este într-o relație și voi să nu știți. Încercați să fiți coerenți, vine să spun, din punct de vedere emoțional, adică, ok, poate te atrage, poate convorbirile sau conversațiile între voi sunt unele
interesante și așa mai departe, dar nu vorbi lucruri banale, îmi vine să zic, vorbește și lucruri mai profunde, pentru că e posibil aici să dai peste o persoană care deja este căsătorită sau să-ți spună, da, sunt într-o relație, dar uite, și tu să accepti să intri în relație cu cineva care deja e într-o altă relație. Atenție, da? Asta așa, mi-a ieșit mesajul ăsta, nu știu de ce. Optul de cupe este o carte a plictiselii. Dacă în momentul de față nu faci altceva decât să stai încuiat în casă și deja ești plictisit, optul de bâte îți spune: hai, Capricornule, ieși în lume și tu, socializează, nu mai sta doar în casă, în rutina ta, da? Ieși afară din casă. Du-te și bucură-te de această viață, dă-ți voie să te... E ca și cum deschideți singur ușile iubirii. Nu mai sta în casă, că în casă nu vine nimeni să-ți bate la ușă să te caute. 6 de cupe, lasă trecutul ăla odată. 2 de spade. Și nebunul, e momentul să începi un nou capitol în viața ta, dragii mei. Eu par așa o moară hodorogită aici la voi. Avem câteva luni de zile de când tot numai aspectele astea le văd. Ce Dumnezeu tot amâne aici să întorci spatele trecutului ăstuia? Ce amâne aici? De ce tot? Care-i treaba de... Tu zici mereu că nu are, Domne, nicio legătură trecutul meu, că eu sunt bine, nu... Nu. Pentru că aici se insistă, aceleași cărți insistă să iasă la voi. Da? Pentru unii dintre voi, faptul că căutați doar ceva foarte serios din prima, aici atenție mare, trebuie văzut dacă te încadrezi în această explicație, în această variantă. Dacă tu singura relație pe care nu o refuzi sau nu, singura persoană pe care o lași să intre în sufletul tău este una serioasă, care vrea o relație serioasă din prima, mare atenție, pentru că întotdeauna ai căutat ceva serios, îmi vine să zic aici. N-ai avut parte de nimic serios. Pentru că pentru tine o relație pasageră, să zicem așa, o aventură, între ghilimele, nu încape în capul tău. Nu concepi. Și exact lucrul ăsta ți se cere. Tu deschide-te. Lasă seriozitatea, lasă vreau doar așa, dacă discutăm despre lucruri serioase, bine, dacă nu, nu. Lasă-o pe aia, că întâi și întâi se începe cu îmi vine să zic, în orice relație există un risc. Tu poți să vorbești cu cineva despre lucruri foarte serioase și până la urmă să fie nimic, să ajungi într-un blocaj cu acea relație. Riscurile există. Tu deschide-te către a cunoaște lume și a intra inclusiv într-o aventură, indiferent că e doar pentru o noapte sau doar pentru o săptămână. Pentru că riscul există în orice relație, mi-e vine să zic. E un fel de... Tu trebuie să schimbi aici viziunea, să privești mai deschis. Mai deschis. Persoana asta se uită în sus. 8 de bâte ne arată o țintă înaltă. Da? Deschideți aripile, bine să spun. Aici ușile nu se deschid cu 8 de bâte decât atunci când noi le, cu curaj, aici, cu riscul asumat, ne deschidem acele uși.
Pentru că avem un mare blocaj în tine cu o relație din trecutul tău sau cu trecutul tău. Ești blocat în trecut. Și aici e vorba despre ieși din trecut și începe o viață nouă. Da. Cavaler de cupe, rege de monede și cavaler de monede. Eu văd persoane aici, pe lângă tine. Împăratul, wow. Ai o atitudine și o poziție, ia uite ce frumos e diavolul ăsta aici lângă împărat. Ai o atitudine din care nu te scoate nimeni. Ai o poziție foarte rigidă în ceea ce privește poate acest aspect de aventură. Nu, domne, eu vreau ceva serios. Eu dacă nu cunosc persoana care să vrea ceva serios, nu mă interesează altcineva. E foarte multă obsesie pe chestia asta. Împăratul este o energie extraordinar de serioasă și de constructivă. Ne ajută foarte mult să avem foarte multă încredere în noi, ne ajută să ne simțim, să fim pe poziția de respect de sine, da? Adică, domne, nu primesc pe oricine în viața mea, dar nici nu mă închid în totalitate în am trăi viața într-un mod liber ca să cunosc persoane. Nu să cunosc doar persoanele care vor același lucru ca mine serios. Da? Deci aici e vorba despre tu poți să schimbi atitudinea asta rigidă în momentul în care îți dai voie să te vezi pe tine ca pe o persoană care controlează cu cine și cu cine nu. Da? Pentru că una este să intri într-o aventură ca tâmpitul, așa, ca nebunul cu capul înainte, cu oricine, fără să te uiți dacă e vreo pușlama, să zicem așa, și alta este tu să ai controlul și să zici, băi, eu dacă vreau să am o aventură pentru că am eu chef cu, inclusiv îmi asum dacă intru într-o aventură cu o pușlama. Deci aici e vorba despre asta. Atitudinea ta, dar nu să fie asta așa obsedată și obsesivă, ci să fie aia de, băi, eu sunt stăpânul meu. Dar obsesia, dacă este pe partea asta, nu și nu și nu, aventuri, disciplină. Mă punem în aia și rebobinează un pic, vine să spun. Aici e vorba despre mentalitate, probabil. Da? Două persoane am aici, care nu știu dacă sunt două persoane pe care tu le cunoști deja, sau cel puțin una care te place și care poate fi doar un aventurier aici. Poate fi o persoană care pur și simplu vrea doar, nu știu, o relație fără compromis. Da? Acum, dacă tu ești în poziția asta de monede, regele de monede e foarte căpos. Cavalerul de monede este perseverent, face pași mici și siguri. Ambii sunt în acea energie de zonă de confort. Nu-i scoate pe ei din ale lor, din fotoliul lor, nu-i duce pe ei, nu-i invita la cinema sau nu-i duce pe ei nu știu unde, într-un weekend
în vârf de munte cu globulețe pentru că nu le place așa ceva. Aici e vorba despre, dom'le, dacă mie îmi schimb zona de confort și vrei tu aici să mă lingușești sau poate îți faci o invitație ciudată care nu pupă cu zona ta de confort, tu aici e ca și cum încet, încet îmi iau o tălpășița că nu-i de mine persoana asta. Am mesaje interesante aici care se transmit pentru voi, dragii mei. Voi știți, vreți zonă de confort și monotonie și în continuare să trăiți așa în rutină? Sau începeți să vă iubiți într-atât încât să ajungeți să aveți siguranța în voi înșivă și să vă dați voie să vă aruncați într-o aventură indiferent de consecințe, pentru că împăratul își asumă consecințele, pentru că viața este pentru a te bucura de ea. Viața nu e doar de a sta așa pe fotoliu cu cafeaua în mână și toată ziua e ca toată ziua. Și azi e la fel ca ieri și va fi mâine la fel ca azi și uite așa mai departe. Da? Deci aici e vorba despre dacă tu vrei să construiești o relație cu adevărat, deschide-te, țintește mai sus, pune mâna și informează-te. Aici pot fi, nu știu, studiază-te pe tine, vezi cum ești, fă ceva, învață altceva nou. Optul de bâte sunt informații care vin către tine și te pot ajuta să te deschizi, să țintești mai sus și să ieși din această rutină sau zonă rutinară în care te-ai obișnuit, îmi vine să zic. Optul de cupe e o carte a obișnuinței, dar în același timp ne arată o persoană care atunci când se plictisește iese de acolo, nu mai stă, că nu mai are satisfacție emoțională. Dacă tu știi sau simți acum, în momentul ăsta, că nu ești satisfăcut cu viața casnică sau așa pe care o ai, încuiat în casă toată ziua, dă-ți vărul jos de pe ochi și întoarce odată pentru totdeauna spatele rutinei și ieși în lume. Și începe să te bucuri de această viață. Dragii mei, îmi pare rău. Da, sună tot ce spun ca o placă stricată aici, zgâriată, dar tot insistă să se arate aceeași poveste aici, aceeași conotație. Există cineva pe lângă tine, dar tu nu și nu. Da. Conversație cu inima deschisă. Conversații, cum am zis mai devreme, dacă ești o persoană care conversează cu alții pe rețelele sociale, vorbește despre tot, nu vorbi doar despre știi, eu caut o relație serioasă, vorbește, informează-te. Deschideți inima, între ghilimele, către celălalt și vorbește despre ce îți dorești tu de la această viață, de la o relație, dar nu te închide din punctul de vedere al aventurii, dacă vrei. Insist pe chestia asta cu aventura. Factori religioși, dacă religia are o influență asupra ta, ești o persoană credincioasă, vezi, Doamne, eu nu-mi permit eu, cum să-mi permit eu să am o aventură, că știu și eu aici, poate în trecut m-a arătat lumea cu degetul când am fost mai libertin sau nu-mi permit eu să mă îmbrac în nu știu cum, pentru că, din nou, da, religia, am o vârstă, cum să mai intru eu într-o relație la 60 de ani? Wow, ce să-ți povestesc, da, dragii mei, deci poate fi aici vorba despre religie. Unii dintre voi, această strictețe pe care o aveți și rigiditate poate veni pe această parte. Încercați să vedeți dacă vă regăsiți, faceți ceva cu acest aspect.
Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și credința sau încrederea îți va aduce iubirea. Dacă ești din zona ta de confort, dacă te deschizi din punct de vedere mental, conversațiile sunt din ce în ce mai deschise și începi să fii optimist și deschis către a socializa și a cunoaște lumea, chiar dacă e doar o aventură, aici vedem că vei atrage iubirea. Dacă deja există cineva care îți tot face invitații și tu nu vrei, atunci gândește-te care e fixul tău aici cu împăratul și cu diavolul, ca să poți să repari, dacă vrei, să rezolvi această problemă pe care o ai. Nu pot să mai zic altceva, dragii mei Capricorni, o lună în care voi trebuie să, îmi vine să zic, să vă obligați. Obligați-vă să vă bucurați de această viață. Fiți empatic cu voi, îmi vine să zic. Eu cred că ție nu ți-e milă de tine. Milă, mă refer să te compătimești așa, să zici, băi, Capricornule, ce facem, mă? Ce facem, mă? Că tot căutăm noi așa persoane de încredere, dar, Doamne, uite, nu prea ai, că, na, eu sunt așa serios, da, eu sunt o persoană serioasă, ofer încredere și așa mai departe, dar am o problemă, că eu nu mă iubesc pe mine, Doamne. Hai să stăm de vorbă, tu cu tine stai de vorbă. Și compătimește-te un pic cu fixurile astea pe care le ai, fă ceva cu ele. Capricornul este o persoană, da, este o persoană care are foarte multe fixuri. Și o spun în cunoștință de cauză, da? Faceți ceva cu ele, dragii mei. Nu-i mai dați voie lui Saturn ăla să vă țină așa în extrema asta de limite și de frică. Frica de suferință. Hai să vedem. Începem cu partea financiară. Să vedem finanțele pentru Capricorn pentru luna septembrie 2024. Pajul de monede. Regina de cupe și eremitul. Ai nevoie de o soluție într-un proiect pe care îl ai, un proiect care nu se mișcă foarte mult. Ori tu încă nu te-ai pus în mișcare până acum cu acest proiect, ori îl ai deja de mult timp pe rol și parcă îți dă doar așa bănuți cât pentru o bucată de pâine. Uite, avem aici un copil care are un codru de pâine în mână, îmbrăcat cam sărăcăcios, n-are nici măcar papuci în picioare, are doar șosete. Din punct de vedere financiar nu te văd prosper în momentul de față. Tu ai un proiect pe care îl ții aici în privat, îmi vine să zic. Poate lucrezi la ceva, dar acel ceva încă nu ți aduce beneficii. Soluția, întotdeauna cu eremitul, soluția stă tot în tine. Trei de spade. Roata norocului. Pot să schimbi această situație. Și 10 de spade. Tu poți să schimbi această situație atât timp cât nu rămâi în această energie joasă, în care să rămâi doar pe negativ. Roata norocului, în acest set de cărți avem iadul aici și raiul sus. Da? Îngerii și demonii. Către ce tip de gândire te îndrepți? Pentru că aici vedem 3 de spade, 10 de spade, este foarte clar că ești pe negativ. Nu vezi rezultate din acest proiect și în loc să-ți pui la contribuție mintea pentru a găsi o soluție, în tine există acea soluție pentru că tu ești cel creativ, tu stai și te învârți în aceeași roată de dezamăgire. Aoleu, nu funcționează, bla bla bla, aoleu, aoleu, aici cu aoleuri, da? Ei bine,
Mm. Nouă de spade. Mai ai și coșmaruri. Ia uite ce preocupări ai. Te trezești noaptea din somn, curg apele pe tine. Ți-e frică încă, poate nu o să ai ce mânca mâine. Dragii mei, 10 de cupe aici. 9 de spade, 10 de cupe. Foarte interesant. Și pajul de cupe. Poate nu neapărat e vorba despre un proiect. Pentru unii dintre voi, da, poate fi un proiect care nu funcționează pentru că vezi că faci lucrurile într-un mod așa. Pentru mine remitul e ca un cal, care nu vede stânga-dreapta, doamne. El o ține pe drumul lui, mereu face același lucru, da? Repetitivitatea aici se învârte în cerc remitul ăsta, face la fel lucrurile și ajunge în același punct, în același coșmar. Nu fac bani, nu merge proiectul, nu știu ce. Nu pot să ies din mintea mea și să nu mă mai stresez aici. Atitudinea ta trebuie schimbată. La capătul cărților avem moartea. Uite ce frumoasă imagine cu moartea aici. O pajiște verde te așteaptă. În momentul în care tu vei hotărî să faci o schimbare, pentru că dacă ești aici ca un cal și nu vezi stânga-dreapta, și ești tot timpul pe negativ, nu o să meargă niciodată proiectul ăsta, sunt tot timpul la locul ăsta de muncă, n-am ce să fac, trebuie să rămân aici pentru că altul nu găsesc, pardon, da. Stau cu părinții, unii dintre voi poate stați în casa părintească sau cu părinții și vă întrețin părinții sau, mă rog, participă și părinții. Ești ca un fel de copil de 40 ceva de ani, 50 de ani aici, care, ce să zic, nu prea își asumă într-un fel sau altul atitudinea pe care o are în ceea ce privește partea financiară. E foarte interesant pentru că Capricornul, dragii mei, Capricornul, energia de Capricorn este una înaltă, de construcție. Construcție de ce? De avere, construcție de lucruri mărețe. Capra își ia foarte mult timp să urce stânca, da? În ciuda riscurilor care le întâlnește pe drum această capră, Capricorn, adică vreau să zic, de a urca pe muntele așa înclinat, ea urcă, încet urcă. Tu ai rămas la încet, tu ai băgat a întâia și mergi cu mașina la întâia. Aici e momentul să începi să schimbi altceva. Alte eforturi aici, uite ce avem aici. 3 de monede, talentele tale. Nu ți-ai scos talentele la suprafață încă. Tu ești pe relantie aici, ești cu viteza întâia. Ai rămas și te-ai complăcut aici într-un job probabil sau un proiect pe care poate, da, îți place foarte tare, ți-ai dorit să funcționeze, dar făcând lucrurile într-un singur fel și văzând că nu funcționează, aici e momentul să schimbi macazul. Aici trebuie să iei altă întorsătură proiectul tău. Da? Pentru că nu-ți aduce beneficii sau locul de muncă în care tu ești este unul în care ești plătit așa 2 lei, ai bani doar de șosete, nu de pantofi, da? Și de un codru de pâine, dar nu-ți dă mai mult. E momentul să începi să te miști, să cauți altceva. Schimbarea vine de la tine, începe să-ți întinzi antenele, îmi vine să spun, vorbește cu prieteni, cu cunoscuți, cu familie, întreabă-i, domne, uite, vreau să schimb locul de muncă, că nu mai pot aici, 3 de spade, 10 de spade, 9 de spade. Vorbim despre unii dintre voi care nu sunteți deloc bine din punct de vedere financiar, cu toate că capra merge către vârful muntelui, dar voi ați rămas, după cum am zis, complăcuți în viteza întâi. Trebuie să începeți voi să mișcați lucrurile, nu stă în mâinile nimănui să vă scoată de acolo, căutați-vă voi acest
10 de cupe în care să te simți împlinit din punctul de vedere să fii mândru că ai schimbat la timp, îmi vine să zic. Da, interesant aici mesajele. Hai să vedem un mesaj de la acest oracol. Ai toate șansele. Dacă ieși din această roată negativă și faci anumite schimbări, ai toate șansele să începi din nou proiectul, dar de această dată mult mai deschis, mult mai creativ și probabil vei ajunge pe această pajiște verde, vei începe încep să se vadă primele firișoare de iarbă verde, dacă vrei. Dar trebuie să treci la acțiune. Nu mai rămâne în acea energie rigidă în care aoleu, da? Fă ceva. Forța a ieșit aici pentru voi. Toate experiențele pe care le-ai avut în viața ta te-au făcut puternic și curajos. Nu-mi place să spun că te-au făcut rigid din ce văd. Ești Capricornul foarte puternic și foarte curajos, că altfel capra aia nu s-ar duce acolo pe muntele ăla să riște, să cadă, da? Ești foarte puternic, dar ai o fixație. Fă ceva cu puterea asta sau cu, puterea pe care ai căpătat-o în timp, prin toate experiențele prin care tu ai trecut. Ai multe experiențe, ești roata norocului ne arată, dar tu ai rămas blocat în acele experiențe urâte și te complaci în situații în care ești plătit 2 lei și nu mai ai cazul, trebuie să faci ceva. Hai să vedem și sănătatea, cum stă treaba în luna septembrie. Foarte interesant. Așa ce parcă mă doare să spun toate lucrurile astea când vorbesc despre voi, dar am și o slăbiciune pentru Capricorn, da, e adevărat. Și sunt berbec, atenție, da? Ascendentul meu mă trage către voi. 10 de monede, 8 de cupe, 3 de monede. Când vorbim despre sănătate în această combinație, nu am niciun indiciu să avem o problemă. Poate ai grijă cu munca. Dacă ești prea implicat, chiar dacă ce-am văzut acolo la locul de muncă, ești plătit 2 lei, dar tu ești implicat foarte mult acolo, nu aș spune neapărat că ți afectează sănătatea, dar probabil ar trebui să fii un pic atent. Da? Împărăteasă, rege de spade și 6 de monede. Orice problemă de sănătate ați fi avut, dacă ați avut, atâta timp cât tu îți îndrepți atenția către vreau să am grijă de mine, vreau să mă alimentez cum trebuie, nu vreau să am probleme de sănătate și iau atitudine, bineînțeles, și am grijă de mine, să dorm bine, să mănânc bine, să nu fiu eu primul care se duce să colaboreze cu ceilalți sau să mă extenuez la locul de muncă. Totul trebuie făcut cu măsură, da? Atunci când conștientizăm că noi suntem cei care ne omorâm practic singuri, atunci începem să facem lucruri pentru noi. Aici, această atitudine o văd pentru unii dintre voi. 8 de bâte, 2 de spade, 8 de bâte, 2 de spade s-a repetat. Am văzut-o la iubire. 8 de cupe se repetă. 5 de spade.
La capătul cărților 9 de spade. Ia uite ce interesant aici la sfârșit. Poate că o să faceți eforturi în această lună septembrie să aveți mai multă grijă de voi, dar îmi las impresia că nu vă ține prea mult timp. O să cădeți din nou, îmi vine să zic, în aceeași neglijență. Pentru că aici e un refuz, e ca și cum dacă am mâncat bine o săptămână și m-am odihnit bine o săptămână, o să fiu bine, nu mai am nicio treabă. Și după aia uiți și din nou te avântezi aici, da? 8 de bâte este o carte de viteză. Avântezi nu mi-a sunat în românește, avânți. Te avânți așa cu grabă către ceva care, hai să zicem că te aduce din nou într-o zonă periculoasă, dacă vrei. 5 de spade, 9 de spade. E cazul să începi să fii foarte atent la tine. Nu te mai face că nu vezi că te dor oasele, nu te mai face că nu vezi că te doare capul. Aici avem dureri de cap. Ia uite, dureri de cap. Nu te mai face că faci lucruri pentru tine, pentru că dacă le faci o săptămână și după aia nu le mai faci, nu-ți servește la nimic. Ieși odată din această atitudine de a nu recunoaște că nu ești corect, îmi vine să spun, cu tine însuți. Tu mai repede dai niște sfaturi celorlalți, mamă, nu știu, tot dai sfaturi bune aici, da? Ca alții să aibă grijă de ei, dar tu nu ai grijă de tine. Decât 2 zile, după aia uiți și o iei de la capăt, te neglijezi aici. Da. Când ai dureri de cap, pune una și vezi că poate nu este vorba despre că te-a tras curentul, poate e vorba despre faptul că poate n-ai mâncat sau poate n-ai dormit bine sau poate ai stat tot timpul aici cu preocupările active, da? Sistemul nervos poate fi foarte afectat. Luptă pentru tine, vine să spun, luptă pentru sănătatea ta, luptă să fii tu cel care e conștient că își face rău cu mâna lui. Nu pot să zic altceva. Urmărește-ți visurile, avem aici. Foarte interesant. Avem o persoană care pare că este așa în apă, pe valuri și privește în sus către cer, e ca un fel de visător, e ca și cum ar fi 7 de cupe, dacă vrei. Și aici, pe cer, în acești nori, uite ce sunt, semne muzicale. E ca și cum are o partitură muzicală acolo. Se uită și visează. Această carte spune să-ți urmărești visurile. Care sunt visurile tale? Vorbim despre creativitate pentru unii dintre voi. Voi visați la ceva. Mesajul spune așa. Arată un vis sau o ambiție specială pe care o ai și pe care ai tot amânat-o, da? Aici. Nu știu dacă e vorba aici legat neapărat de sănătate, vom vedea până la sfârșit, dar tu ai aici o ambiție, tu ai ceva în tine. Dacă vorbim despre locul de muncă, ar putea să fie foarte tare mesajul ăsta pentru cineva creativ care visează la ceva și totuși nu face nimic pentru acel ceva, pentru acel proiect. Ce te motivează să pui în suspendare sau să suspendezi acele acțiuni, da? Către visurile tale, să ți le împlinești. Obiectivul tău este să hotărăști dacă scuzele tale sunt reale sau nu, să identifici motivul real pentru care tot amâni și să faci ceva în privința asta. Unii dintre voi sunteți aici cu bătăi de cap și cu alte preocupări și cu alte dureri de-astea de cap care adică îți influențează sănătatea din cauza că tu ai aici niște vise, niște proiecte în care te complaci la locul de muncă, de fapt,
să stai acolo sau te complaci în proiectul la care nu-ți aduce bani în loc să faci ceva pentru a merge către aceste vise pe care le ai. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare.